Se apropie Valentine's Day, dar și dragovetele, ocazii perfecte să ne arătăm iubirea. Nu doar față de persoana dragă, ci și față de planetă. Așa că, iată 5 idei de cadouri sustenabile. În loc de un buchet de flori care se usucă în câteva zile, poți oferi o plantă în ghiveci. Va înflori din nou și din nou și din nou, exact ca dragostea voastră. Cadourile materiale se pot uita, dar experiențele rămân în suflet. Poți surprinde persoana iubită cu bilete la un spectacol, la un concert sau, de ce nu, un curs pe care să-l faceți împreună. O cină romantică, da, dar gătită chiar de tine. Nu trebuie să fii un masterchef, intenția contează. Iar dacă vrei un cadou practic, alege un tote bag din bumbac sau un termos din inox. Le poți personaliza, sunt utile, arată bine și spun un mare te iubesc persoanei iubite, dar și planetei. Și pentru ceva cu adevărat special, știai că poți adopta un copac în numele persoanei iubite? Prin diverse organizații ecologice, poți planta un copac care să crească mare și frumos, odată cu povestea voastră de iubire, și să primiți și un certificat personalizat pentru asta. Hai să facem din sărbătoarea iubirii un moment în care să ne gândim și la planetă. Tu ce cadou sustenabil ai alege? Scrie-mi un comentariu, sunt curioasă ce ai ales.